Bună ziua! Astăzi vom face un al doilea episod de ATV Vlog în care vom conduce de data aceasta. Nu o să vi-l mai prezint. Să-i dăm drumul la treabă. Mai întâi trebuie să-l bag în H, adică în viteză. Bun, să fixăm și camera. Perfect. Să încălzim un pic motorul. M-am mai dat astăzi, numai că l-am lăsat să se răcească. Da, practic ăsta este primul meu episod. Primul meu episod în care conduc un ATV-ul. Mai am unul, ăsta este al doilea. Primul l-ați văzut, acela verde din primul episod. Bine, primul episod, adică de prezentare. Și da, am emoții puțin. Gândiți-vă, e al doilea episod. Gândiți-vă, da, e al doilea episod, nu știu. Sper să se vadă bine. O să-mi fixez camera, practic filmez de la piept de undeva. Da, e ok. Trebuie să-mi iau și eu un GoPro, că filmez cu telefonul. Stați un pic să fixez camera. Să scrieți în comentarii dacă vreți, unde vreți să fixez camera. Și să scrieți dacă vreți episoade mai lungi. Depinde, ce vreți voi fac. Dacă vreți în alt loc, de exemplu aici mă plimb doar facture pe lângă casă, deoarece n-am permis, că sunt minor. Da, și odată când o să mergem la o iarbă verde o să luăm și ATV-ul și atunci o să fac vloguri mai lungi în care voi face un traseu, nu mă voi învârti ca la karting. Aici practic mă învârc ca la karting. N-am ce face altceva. Dar e ok și drumul ăsta, decât deloc. Da, și cum vă ziceam, să-mi scrieți în comentarii. GoPro se pune pe cască, da, doar că ce fac? Adică îmi trebuie un microfon. Îmi trebuie un microfon sau doar îl pun pe cască, dar nu știu, se aude prea tare motorul. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să vorbesc mai tare, cum să vorbesc. Adică, nu știu, eu zic că vorbesc ok. Acum și părerea voastră. Da, aici se vor face niște case și dacă se asfaltează drumul, nici eu nu voi mai avea voie să mă dau.
Bun, și ce vreau să vă mai zic? Dacă vreți să ies la iarbă verde cu prietenii, de exemplu cu un coleg din clasa mea, practic din fosta clasă, Andrei, să-mi scrieți în comentarii. Hai să strângem cât mai multe like-uri. Bun, să fixez camera ca să cam... Bun. Doamne, cum se aude acest motor față de acela de 50. E superb. L-am luat de o săptămână. Și da. Să dați un like, un share și un subscribe dacă vreți să mai fac episoade de genul. Și dacă v-a plăcut, da, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și de share și de subscribe. Și ne vedem data viitoare. Eu am fost David. Pa, pa!